Pentru prima dată în Drobeta, Turnu Severin, cetățenii vor avea parte de piste de biciclete. De astăzi au început lucrările pe Bulevardul Carol. Până în primăvară, severinenii vor putea circula în siguranță cu bicicletele. Avem azi un proiect foarte important și un proiect așteptat de severineni, de o parte din ei. Forță de muncă vedem că avem. Am început deja pe două fronturi. Da, unde? Ați început din două părți? Da, am început din părți opuse acum. Da? Putem să... Adică încercăm să nu încurcăm circulația pietonilor pe prea mare lungime, pe porțiune. Am terminat, ne mutăm în altă parte. Da. Deci vorbim de pistele de biciclete. E un proiect parcă de 7,8 km, dacă nu rețin eu, care taie orașul sud. Nord, est, vest. Da. Premieră în Drobeta, Turnu Severin. De astăzi încep lucrările pentru rețeaua de piste de bicicletă, un proiect deosebit pentru severineni finanțat din fonduri europene. Primarul municipiului Marius Creciu își dorește ca persoanele care aleg un mijloc de transport pe două roți sau care vor doar să facă mișcare să poată circula în siguranță feriți de trafic. Este un proiect de anvergură, spun eu, sunt aproape 8 km piste de biciclete, primele pe care autoritățile le fac în Drobeta, Turnu Severin. Un proiect așteptat, un proiect bun pentru comunitate, dar, o spun așa în premieră, va fi și un proiect sensibil. De ce va fi un proiect sensibil? Pentru că s-a înmulțit enorm numărul de autoturisme în Drobeta, Turnu Severin. Acest gen de activitate, acest gen de investiție în piste de biciclete va mânca din locurile de parcare, va înlocui o parte din locurile de parcare. Dar trebuie să înțelegem cu toții că viitorul aparține și celor care vor să facă mișcare, celor care aleg un alt mijloc de deplasare, cei cu mașinile, noi, de fapt, toți cei care suntem cu mașinile, va trebui să dăm o parte din locul nostru, trebuie să-l dăm și celor care vor să meargă cu bicicleta, cu trotineta sau cu alte mijloace de locomoție. Pistele de bicicletă sunt așteptate de către severineni. Pentru început se vor amenaja 8,9 km. Am început să le executăm aici pe trotuarul de pe Carol. Sunt două străzi pe care se poate lucra pe trotuare. Carol, respectiv strada Traian. Având în vedere că sunt lucrări mai minuțioase, necesită mai mult timp de execuție, mai multe tehnologii, ca să zic așa, am început, ca să fim siguri că ne și încadrăm în timp, cu zonele astea mai grele, cât ne va permite timpul, pentru că știți că asfaltul nu prea avem voie să-l turnăm pe timp friguros, sunt niște normative, încercăm să le respectăm, bineînțeles. Cât ne va permite timpul, vom lucra la putere maximă. Pistele de bicicletă de pe strada Traian și de pe Bulevardul Carol vor fi amplasate pe trotuar, iar pe celelalte se va merge pe partea carosabilă. Este vorba de strada Teodor Costescu, strada Angel Saligny, Bulevardul Mihai Viteazu, strada Orli, strada Crișan și strada Gheorghe Angel.